Flaviu and Jennifer, you have chosen your path together. Voi dați ales. Take the time to make it the way God, number one, wants it, and then both of you. Take the time to be thankful always. Remember, you chose one another to learn and to grow with. Flaviu, Aș vrea să te întreb și să te mărturisesc. Dacă din dragoste, de bunăvoie și nesilit de nimeni, iei în căsătorie pe Jennifer. Da. Domnul să te binecuvinteze. Jennifer, în fața martorilor văzuți și nevăzuți, în fața familiei tale, în fața noastră a tuturor, aș vrea să te întreb dacă din dragoste, de bunăvoie și nesilită de nimeni, mergi în căsătorie după Flaviu. Da. Domnul să vă binecuvinteze. Jennifer, I take your hand this special day. As we bind with the Lord, together we will stay. Our strength within is from one source, our Heavenly Father, in heaven and on earth. From this day forward, for better or for worse, for richer or for poor, in sickness and in health, to love and to cherish. As God is my witness, I give you my promise. Primește acest semnal Ca semn al dragostei mele.